Eu astăzi aș vrea să aduc felicitările mele personale, dar pe lângă niște felicitări foarte importante a unor persoane care, din păcate, în această zi n-ar putea să vină, să stea la o masă cu tine și să ridice un pahar pentru sănătatea ta. Dar eu vreau ca tu să asculți acele cuvinte pe care le-au pregătit ele pentru tine și tu, la sfârșit, ai să-mi zici dacă ți-ai dat seama din partea cui vin ele. Bine? Bine! Astăzi sărbătorim sărbătoarea unei dintre cele mai importante femei din viața noastră. Este cea care de 30 de ani colorează toată familia noastră. Îți mulțumim ție și bunului Dumnezeu că ne-ai ales pe noi să-ți fim aproape. Îți mulțumesc că de fiecare dată când am avut nevoie de ajutor, ai fost umăr pentru noi. Ai fost umărul de încredere și să știi, umărul nostru a fost și pentru tine. Îți mulțumim că împărțim cu tine același sânge. Uneori împărțeam și aceeași durere. Am știut să ne îmbrățișăm atunci când ne-a fost cel mai greu și am știut să dăruim dragoste atunci tu când veneai cu vești bune. Astăzi vrem să-ți spunem mulțumesc. Mulțumesc pentru faptul că de fiecare dată ne-ai ajutat. Îți mulțumesc că de fiecare dată când am ajuns la tine, tu niciodată nu ai spus nu. Curtea și casa ta au fost și casa noastră atunci când am avut noi nevoie de astfel de locuri. Tu ești acea rădăcină care a fost plantată pe acest pământ și atunci când venim acasă, noi ne simțim acasă atunci când stăm la o masă cu tine. Îți mulțumim din toată inima că tu zâmbești atunci când îți este greu și ne colorezi nouă fiecare zi din viața noastră. Îți mulțumesc că acel zâmbet al tău este sincer doar pentru oamenii apropiați. Să aplaudăm! Și acum să deschidem secretul! Din partea cui vine el! A, două femei importante, ia să spunem. Două brăghioaice importante. Două brăghiuțe! Să le numim brăghiuța numărul 1, care? Ce mai importantă, ce mai... Glavariu. Brăbioiu. Adina. Doamna Ina și... Doamna Mătra Alina. Așa. Și mai sunt doi băieței. Doi băieței importanți. Da. Care? Hai și Davidușca. Și Davidușca. Aplauze! Yeah, the roses at your feet, a veil that couldn't hide those blue eyes. Your daddy walked you up to me, everybody stood as you passed by. Been dreaming of this moment, waiting on a day when I look at you and say tonight.
dressed in white. From that first date at the coffee shop, nothing else had ever felt so right. And your smile is always lit me up, but I've never seen it shining quite this bright. Lost in a lonely place, could hardly believe.